să punem compotul de prune și de niște nuci măcinate care făcut mai devreme în aparatul de măcina nuci. Și compoziția a făcut-o bunica mea ieri și trebuia să stea 24 de ore și astăzi o să o luăm. Întâi o să punem bucea măcinată. Tu faci compoziția pentru umplutură, nu? Da. Prima dată. Și acum să punem compotul. Compotul l-am făcut eu cu bunica anul trecut pentru la iarnă. Și a fost foarte delicios. Dulceața? Da. De dulceață, mami, nu este compot. Ți-ai dat seama? Nu. Și a apărut și compoziția, aluatul. Mai punem. Nu ești cu minte? Ia uite ce ustensile are unii aici. Atât, mami? Nu, mai pune, mai pune. Cât de mic? Mai pune 4-5 lucruri. Wow, ce... E tot acel care a... Am adus blatul pe care întindem noi. Blatul care a făcut și cornulețele cu ciocolată. Da, croissantele cu ciocolată. Și acum tot așa vom întinde pe el. Încearcă să amesteci, să vedem dacă e nevoie să mai adăugăm. Mă lași pe mine, te rog? Da. Hai să verifice, mami. Poți să ai ca multă nucă. Nu, nu. A fost destul? Avem mult aluat. A fost destul? Și că unii face cele mai delicioase cornulețe. Cred că nu mai trebuie puțin compot. Ți-am spus, mama, că este dulceață, nu compot. Cred că mai trebuie dulceață din gură? Puțin. Ia uitați cât de mare este! Aici o să fac cornulețele. Oh. Abia aștept să fac cornulețele cu aluatul. Ce catifelație. Mai amestecă puțin, Maria. Și în câteva minute ne apucăm de întins. Da. Ia uite că este gata. Da, este foarte. Mama, a rămas aici puțină nucă. E tocmai bine. Perfect omogenizat. Mă duc să iau puțină făină. Și ne apucăm de a lua să-l întindem. Acum am pus făina și trebuie să întindem acum. Și am pus un praf magic și o să fie foarte gustos. Cele mai gustoase cornulețe, Da. Maria le face. Am pus și un praf magic înainte de făină.
să ne dă foarte bine. Că de tava am pus și un praf magic și da, le dau și făină. Se aleagă praful magic. Până mama mea îmi întinde, eu să aștept și după aia o să ne apucăm de tava a doua. Ami, Da, mami. așa se taie. Așa se taie, mama. Facem puțin mai mari. Pe celelalte le-am făcut mai micuțe. Dar poate se trezește Mara. Și trebuie să plecăm la Caracal. Da, și avem și o surpriză pentru voi. Facem mai târziu. Dăm puțin furculița. De ce nu furculița aici? Nu vreau să... N-am asta de închis. Lasă că vei întinde mai târziu. Hai, tu deja poți să rulezi. Maria ne ajută la rulat. Tu mi le pus și eu le rulez. E perfect, mami? Da. Lasă-le acolo, că le pun eu în tavă. Aici. Cred că tu vei fi o gospodină desăvârșită când vei fi adultă. Faci aproape de toate. Și ești așa micuță. Tu ești un bebelaș. Hai să rulăm împreună. Așa. Am făcut și puțin mai devreme. Tava e aproape plină. Da. Și o face și pe a doua după aia. Păi cred că vom face 4-5 tăvi. Da, după cât am luat avem. Mama, am pus puțin ca pe margine ceva acesta. Bă, da. Îndreaptă-l tu. Cum? În drept? Așa, cu degețelul. Deci eu o să rulez pe acesta. Hai, rulează. Și eu pe Tava noastră. Oh. cea neagră. Și ia uitați cât de bine le-am făcut pe toate. Te descurci din ce în ce mai bine. Mami, mai pune ceva. Imediat, mami. Lucrează pe mai multe fronturi. Ia uitați. Bunica mea mai face și eu le dau cu pudră de zahăr. Să Noi vedem ce... astăzi pregătim cornulețe cu o sânză care sunt delicioase. Eu am un ajutor de nădejde pe Maria, fetița noastră cea harnică. Pun mai mult deodată ca Ne ajută și Mara, că mănâncă cu noi pufuleți. pufuleți. I-ai dat pe jos? Ce ai făcut? Unde sunt pufuleții tăi? Mami, mai pune. Ce? Pufulețe. Ți-ai mai pun pufuleți? Da. Mănânce. I-a mâncat sau i-a după jos? I-a dat pe jos. Ah, Mai multe jos. Ia uite, Mara.
să mergem la Craiova. Mergi și tu? Eu. Da, Papa, merge. ia spune, cum certăm noi pe cățel? Cum îi zicem? Ia. Ia, cățelule, să fii cu minte, ia. Da, așa îi spunem, ia. Să mai punem. O tavă este la cuptor, o tavă a făcut-o Maria puțin mai devreme și mai avem o tură. Da. Ne-a mai rămas făcă. Urnulețele noastre sunt la cuptor. Ia uite, aștept cum s-au umflat. Și o așteaptă pe Maria ca să le dea prin zahăr. Îți plac, Mara? Aici mănânci singură? Ce faci? Ai făcut mizerie în suța ta? Mănâncă. Papă, mamai, papă. Lasă acolo, mamai, lasă așa. Lasă acolo Ce bările. frumoasă e bărbița ta, papă. Urșuleț era. E vâlpița. Lasă acolo. Ia uite, mamai, ia uite. Ia. Ce faci băr acolo? E biberonul Baby Bun? Mănâncă tot, că-ți mai dăm. Vrei să-ți dau eu? Ce e aici? Ce faci, bărule, aici? Ai dat jucăria jos? Hai, mănâncă, nu face mizerie. Mami, filmează bine. Ce faci acolo? Ce faci acolo? Ce faci? Zi-mi, ce faci acolo? Ce faci? Ce vrei jos? Mănâncă, termină și te loc. Hai, ce făcuși pe jos? Mara, de ce dai mami pe jos? Bărbița, nu ai voie să dai jos.